Bună ziua și bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Ăsta se numește Vehicles Pack și e un joc gratuit. Puteți să-l luați de pe itch.io și să dăm test map. Și aici putem să ne alegem orice mașină. Eu vreau să-mi aleg pe aceasta. Și așa. Să mergem. Scuze, dacă am întrerupt ceva. Și drifturi. Wow! Nu. M-am dus. Aha. Scuze dacă am întrerupt ceva. Așa. Și intrăm printre astea. Bum! Așa. M-am blocat. Nu-i nimic. Putem da reset car. Eu o să plec. Stai. Pa. Bun, stai să dăm reset level. Să știți că eu acum nu o controlez. Merge pur și simplu singură. Și tot de B puteți da în slow motion. Ca în Ravenfield. Nu. Nu-i nimic. Să spawnăm altă mașină. Hai să ne luăm Dubița. Să o pornim și să mergem. Ce încet pornește. Și nu uitați să dați un like dacă mai vreți episoade cu Vehicles Pack sau Ravenfield. Și să vă abonați dacă nu v-ați abonat încă. Și ce nu-mi prea place mie e că jocul n-are sunet. Ui! Zburăm. Ce puțin. Bun, hai să spawnăm altă mașină. Și eu pot merge și dacă sunt pe meniu, așa. Pe meniu ăsta. Și am șters mașina. Să ne luăm mașina asta. Să o pornim. Așa, să merge. Ui! Bun. Șmecă. Și nu uitați, este gratuit. Puteți să o luați de pe aici. O! Fail. Reset level. Da, reset level. Bun, hai să alegem altă mașină. Să o luăm pe aceasta. Și să mergem într-o buclă de aceea. Nu știu cum să-i spun. Sper să nu se... Wow! Ce? What? Ce?
Hai să ne spawnăm. Cum îi spunea, că am uitat. Autobuzul. Trebuie să ai grijă cu acesta pentru că se răstoarnă ușor. Mergem așa și... pac. Așa. Bun, să spawnăm altă mașină. Să spawnăm pe aceasta. Scuzați-mă dacă vă întrerup din nou. What? Ce? În autobuz. Mergi singur? Sigur se duce de pe mapă. Dacă nu împing eu așa. Bum. Salutare! După el! Cum merge singur nu pot explica. Gumbulețele cum au rămas. Driftul! Viteză. A căzut unul. Wow. Cum cad. Boom. Și-au căzut toate. Acum hai să mergem pe buclă. Aoleu. Ce drifturi. Bun, hai să schimbăm și mașina aceasta. De data asta să o opresc. Și să mergem cu mașinuța asta, pentru că are 3 roți. Și gata. Nu uitați să dați un like dacă mai vreți episoade cu Vehicles Pack. Așa. Scuzați-l, îi se descarcă. Ce să aleg eu? Am ales cam toate mașinile, în afară de Monster Truck. What? Ce se plimbă? Și sunt sigur că și cu acesta mă îmburt extrem. Mă răstorn extrem de repede. Da? Am știut. Să mergem cu tirul. Te blochezi. Mă te blochez.
Nu mai... Ce... Ok, nu știu ce se întâmplă. Dăm cu spatele. Ce? Nu merge nici cu spatele. S-a blocat sau s-a băguit. Și puteți să schimbați camera, adică să o mutați așa. Să mergem cu tirul acesta. Și... Wow! Și practic roțile plutesc ca la Master Track. Bun. Și am făcut-o. Bun, cam atât pentru astăzi. Ăsta a fost joculețul, puteți să luați de pe Itch.io, e gratuit, nu uitați. Și să dați un like dacă v-a plăcut și mai vreți episoade cu Vehicles Pack. Să vă abonați dacă nu v-ați abonat încă și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!